Casa de Sus. Noi mergem înspre Țara Sfântă. E țara dincolo de nord. Acolo îngerii toți cântă înconjurați de mari splendor. Va fi frumos în veșnicie, pe Dumnezeu vom lăuda. De lacrimi nimeni n-o să știe când fruntea mea va încununa. Pe stradile imaginare cu bucurie vom păși, eliberarea noastre boale pe Dumnezeu vom preamări. Pentru al tău har pe care odată l-a revărsat din plin în noi, când inima înlăcrimată dorea salvarea din nevoi. Ne-a întărit când deznădejdea și neputința ne-a îngrădit. La patul nostru a întins mâna când suferința ne-a lovit. Iisus iubit, ce-ți pot aduce în schimb atâtor bucurii, când tu mi-ai dat iubirea dulce și viața cea din veșnicii? Nu vreau ca să mă las de tine, oricât ar ține viața mea. Tu mă ridici chiar din ruine, mi-e drag să ascult de vocea ta. Ajută-mă în drum spre cununa să lupt, să nu fiu biruit de o neiertare, de minciună, să ajung la cărmul mult dorit. Prieten drag, fii treaz pe cale, de el să nu te îndepărtezi, mai bine ești zdrobit prin vale, dar veșnicia să nu o pierzi. Să nu te minți că încercarea te face omul cel mai sfânt, de nu-ți păstrezi curat cărarea, aici rămâi, pe acest pământ. Cu toții să ne dăm silința, ca să avem acolo intrare. Da, vine, vine biruința, începe a noastră sărbătoare. Aleluia. Nu vă opriți, la luptă în grabă, uitați-a voastră neputințe, curând zburavăm către slavă spre plaiul noile ședințe. Uitavăm toți ce n-astă viață am întâlnit pe acest pământ. Iisus Hristos e calea noastră, îndrumător e Duhul Sfânt. E așa ușor cu El de mână să trecem peste toate în viață, ca să primim acolo cunună de la Iisus, iubirea noastră. Deci luptă, lasă ce te leagă de această casă pământească, să poți pe veci primi odată casa veșnică cerească. Amin. Domnul te binecuvintează.